Salutare lume și bine v-am găsit la o nouă serie pe acest nou canal. Am mai avut un canal de YouTube pe nume Robert Gomoiu. Mă cheamă Robert Cătălin, sper să vă abonați-vă, vă rog. No, și da, jocul se numește UFC. Da, i-am făcut până acum că na. O să iau de la level 25, sper să nu vă supărați pentru că eu am făcut celelalte. Oricum erau prea simple și vă plictiseați. De aici devine greu. Am bani, am tot ce-mi trebuie. Așa, dăm continuu. Bravo, scheme de ale mele. Am învățat să joc. Până la levelul ăsta tot train. Adică antrenament. Până L-am rupt. Alexander Gustafsson. Noi suntem Alexander Gustafsson și noi suntem vs. Michael Bisping. Nu știu ce numele ăsta. Fight! Knockout. Bum. Și bam. Și trebuie câte ce puțin mă de Gustafsson. Da, și să vă explic de ce nu mai am contul celălalt de YouTube. Eu nu mai am contul celălalt de YouTube fiindcă am avut probleme, adică telefonul mi-a dat din ce în ce mai greu și mi-am dat un restart. Și când mi-am dat restart, nu mai țin minte parola de la contul ăsta, contul vechi. Păi na, și dacă nu mai țin minte parola, nu mai am nici contul, că dacă vreau să-mi fac cont, dacă vreau tot pe același cont postez, trebuia să scriu parola. Parola ca prostul mi-am pus-o Y, bla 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 bla. Adică mi-am pus pe butoane acolo. Că nu mi-a dat pe nimeni. Nu mi-a dat pe perfect. Să ne fac de acolo celălalt, să nu știu pe
De exemplu, este 27 noaptea. Eu filmez la 27 și nu mai pot de somn. De-aia nu sunt activ cu aici, nu vede și încep să vorbesc. Ultimul meci mă duc. Adică ultimul meci vă arăt contul vechi și gata. Ce knockout! Gata, în spate. Sander Gustafsson. Bun, și cam atât cu acest, adică cam atât cu acest episod. De fapt, acum am să vă arăt contul vechi de YouTube al meu. Intrăm pe YouTube. Bun, și scriem aici Robert Gomoiu, vedeți? Robert Gomoiu. Și la Robert Gomoiu, adică vechiul meu cont, aici puteți vedea și fața dacă vreți, am jocuri, am Minecraft la pe telefon. Na. Aici îmi vedeți și fața. Aici am avut 19 abonați și am avut 15 videoclipuri. Deci 19 abonați și 15 videoclipuri. Am vloguri, cred că 1, 2, 3 vloguri. Și la al treilea vlog, o zi după, mi-am restat telefonul. Nașpa, nu? Știu și eu, nu? Na. Și cam atât cu acest episod. La revedere!